Ucrainenii încep să întrezărească succesul, deși contraofensiva este abia la început, iar grosul loviturilor ucrainene este pregătit și va acționa cu siguranță în viitorul apropiat. Deocamdată, rușii au mușcat momeala și au adus în față rezervele din linia a treia, iar loviturile HIMARS continuă să macine liniile din spatele frontului și legăturile de aprovizionare rusești. Practic, pe frontul din Ucraina, nicio linie a frontului rusesc nu este la adăpost, fiind în vizorul bateriilor Paladin și HIMARS. Ieri Prigojin a primit un ultimatum din partea lui Șoigu pentru a semna subordonarea trupelor Wagner sub comanda Ministerului Rusesc al Apărării. Să vedem ce va ieși de aici. Ziua 478 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au continuat operațiunile de contraofensivă în cel puțin 3 direcții și au înregistrat câștiguri și pe data de 15 iunie. Purtătorul de cuvânt al statului major ucrainean, Oleksandr Ștupun, a raportat că forțele ucrainene au efectuat operațiuni ofensive cu succes la nord și nord-vest de Bakhmut. Centrul de presă al grupului de forțe Tavrisk din Ucraina a raportat că forțele ucrainene au avansat cu până la 1 kilometru în vestul regiunii Donetsk și continuă încercările de a-și îmbunătăți pozițiile tactice în apropiere de Vuhledar, la 30 de kilometri sud-vest de orașul Donetsk, iar bloggerii militari ruși au susținut că trupele ucrainene au atacat fără succes la sud-vest și la sud de Orihiv, în vestul oblastului Zaporozhye, și au susținut că forțele ucrainene cresc ritmul operațiunilor de contraofensivă în zonă din cauza condițiilor meteorologice îmbunătățite. Șeful adjunct al Departamentului Operațional Principal al statului major general ucrainean, generalul de brigadă Oleksei Hromov, a raportat că forțele ucrainene au avansat până la 3 km în apropiere de Mela-Tokmachka, în vestul oblastului Zaporozhye, și până la 7 km în apropiere de Velika Novosilica, în vestul oblastului Donetsk, și au eliberat 7 așezări în acele zone de la începutul operațiunilor de contraofensivă. Consilierul biroului prezidențial ucrainean, Mikhailo Podolyak, a declarat totuși pe 15 iunie că forțele ucrainene încă nu au lansat contraofensive ca atare, dar a recunoscut că forțele ucrainene desfășoară acțiuni ofensive, o clarificare probabilă a că forțele ucrainene nu și-au început încă efortul principal. Institutul pentru Studiul Războiului evaluează că operațiunile ofensive ucrainene în desfășurare creează probabil condiții pentru obiective mai largi de contraofensivă ucraineană, care nu sunt imediat clare și, prin urmare, reprezintă faza inițială a unei contraofensive în desfășurare. Bloggerii militari ruși continuă să crediteze presupusele capacități superioare de război electronic rus și doctrina defensivă pentru apărarea de succes a forțelor ruse împotriva operațiunilor de contraofensivă ucrainene din sudul Ucrainei. Un proeminent blogger militar rus a susținut că forțele ruse implementează o apărare strategică care urmărește să atragă forțele ucrainene în avans în lupte poziționale extinse de-a lungul primei linii de apărare, înainte de a lansa ulterior contraatacuri împotriva unităților de asalt ucrainene slăbite. Un alt blogger rus a susținut că complexele rusești de război electronic împiedică forțele ucrainene să folosească muniții ghidate de înaltă precizie, ghidate de coordonatele GPS, și perturbă puternic comunicațiile radio-ucrainene. Șeful adjunct al Departamentului operațional principal al statului major general al Ucrainei, generalul de brigadă Oleksei Hromov, a declarat în special pe 15 iunie că forțele ruse au desfășurat un sistem de apărare de coastă BAL KH-35 în regiunea Briansk, despre care Hromov a avertizat că ar putea permite forțelor ruse să efectueze lovituri în zonele ucrainene din spatele îndepărtat din Jitomir, Kiev, Poltava, Chernihiv, Sumi și Kharkiv. Forțele ruse au reutilizat de multă vreme diverse sisteme de rachete, cum ar fi sistemul de rachete Sol-Aer S-300, pentru a lovi ținte terestre și a compensa lipsa de muniție de precizie, motiv pentru care forțele ruse au desfășurat un sistem de apărare de coastă uscat. Șeful Republicii Cecene, Ramzan Kadyrov, a desfășurat forțele speciale cecene Ahmat în zonele de graniță din regiunea Belgorod, probabil ca parte a unui efort continuu de a se alinia cu Ministerul Rusesc al Apărării. Kadyrov a susținut pe 15 iunie că batalionul cecen Zapad Ahmat a sosit la punctele de trecere a frontierei
Nehotechkva și Kozinka din regiunea Belgorod, din ordinul său de a proteja granița de raidurile ucrainene pe teritoriul Rusiei. Kadyrov va sublinia că forțele Ahmad vor lucra în tandem cu alte forțe ruse pentru a apăra regiunea Belgorod și rezidenții din alte zone de graniță. Kadyrov dorește probabil să se prezinte pe el însuși și pe forțele cecene ca cooperând cu Ministerul Apărării în contrast direct cu finanțatorul grupării Wagner, Evgeni Prigojin, care a amenințat anterior că va desfășura forțele Wagner în regiunea Belgorod, fără permisiunea Ministerului Rusesc al Apărării sau a Comandamentului Militar Rus. Kadyrov va profita de asemenea de discursul rusesc frecvent despre spațiul informațional despre regiunea Belgorod pentru a se poziționa ca un lider militar eficient și cooperant, fără a fi nevoie să angajeze toate forțele cecene într-o ofensivă sau un efort de apărare atrăgător. Ucrainenii au început de curând antrenamentele pe avioanele F-16. Statele occidentale ar putea furniza Ucrainei avioane de luptă F-16 și tancuri suplimentare Leopard în următoarele luni. Secretarul general al NATO, Jens Stoltenberg, a anunțat pe 15 iunie că piloții ucraineni se antrenează deja pe aeronave F-16, permițând statelor occidentale să furnizeze Ucrainei aceste avioane într-un timp nespecificat. Prima dintre cele două camere ale Consiliului Național Elvețian a votat pe data de 14 iunie dezafectarea a 25 de tancuri Leopard 2 și trimiterea tancurilor înapoi în Germania, care apoi va exporta tancurile în Ucraina. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu cele mai importante fronturi din Ucraina pe data de 15 iunie. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult lucrul acesta.